Mai chemați zi aici. Contactai. Contact 75 de metri. Victor, Ioga. Amic, ora 11. De poziția mea înseamnă 12 la voi. Vino aici, vino aici. Ora 12 față de obiectiv. Vino aici, vino aici, vino aici. Vezi, aici e o depresiune și stai aici. Stai aici și la spațiu, la copăciul ăsta, la reducem. Recepționează, am găsit și noi locșor bun. Exact în stânga ta cum ar veni gaza acum. În stânga mea. Punctul este la obiectiv din punctul care ești la ora 3 în stânga ta, de acolo veni. Recepționat. A, uite. Hai să ne retragem, hai să ne repliem în partea aia. Vezi că ești acolo. Uite repede, uite în partea aia. Temperat Victor a fost temperat Victor. Uite mai în spate, uite în spate, uite. Zice, mă? Călcat cu mac. Da, țineți-i de voi, vă încerc să-i flanchez, dar să-l văd pe Vivi unde e. Este la ora 11 față de obiectiv, este la mine. Iar nu scăpa de nimic. Exact? Hai, da, ce faci? Când ești pe tragi, mor. Mă trăgea. Trebuie. Ce trebuie? Aici te dați să băgăm tot în cap. Da. Asta chiar m-a demenit, mă, că asta. Da, părinții au murit, s-au murit și după aia. Se zicea oficial. Hai să ieșim de undeva, că chiar era, dar nu știu.
auzea. Jos, că e chiar era turbat. Să știu dacă trăiește Vivi. Nu trăiește la meu stânga la ora 3, față respectiv stângă. Bobo dreapta Vivi. Ieși. Eu? Da-mi prins, să se mișcare. Acolo ce pușcă. Da, știu, mă uitam. Da. Tata, sunteți mulțumit? Da, să face poze. Da, să face poze. Da, ce face șef? Ce a fost smoagă, nu așa l-am vestit. Bă, pentru facilitatea asta faci un târâș incredibil de rapid. Dă-ți un pic vesta jos că face Da, dar să vezi când îmi iau rotile. Faci o dată. Chiar nu l-ai găsit? Fără veste. Hello, hai la poze! Chiar l-ai găsit încărcătorul? Fără veste. Te am crezut pe veste. Hai, Breura. Lasă că mai avem, stai niște. Mai ai poziții pe film? Mai are film. Film, da. Film? Film. Bă, filmam, dar acum cred că nu mai am baterie. Aba da, am. Gata, băi. Stai. La poza cu maimuța? Gata, hai, stați. Hai, Chel, hai. Hai să ne bateria până viitor. Dar îl pasă legătorul ăla că. Nu mai ai film? Nu mai am film. Nu știu nici de gând cum să gaz, mă rog. Țineți-le nas. Da. În nasul cui? Încă un pic. Cred cu plăcerea lui, na. Hai să carcă greu. Bag un play așa, că film. Vrei să-mi iau sou, să iasă bine în poze, sau? Auzi? Dar pune-l pe timer, aruncă. Hai că până ți-l încarcă iau sou. La unde? Ah. Nu, nu te poți trec cu sou, am încercat, domnule. So, ai un cată. So. Pierd, ai avut un noroc. Dacă scoteam atunci scoteam și pe Vivi. Da, dar Vivi te-o scos, am crezut. Mai avem una? Da. Nu, deci eu l-am văzut în dreapta. Stați, nu mișca. Da, și el a mers după zel. Da, l-am luat pe zel. Nu, l-am văzut în dreapta, dar am zis că am timp să scot cu tine și cu aceea să mă întorc spre el. Dacă nu mă făceam el și-l luam întâi pe el. Da, stai că ne schimbă așa. Gata. Da,
Respirați, gata, puteți să respirați. Am scos mă cu crescătorul bancă, l-am prins o frunză, scoate-l, pune-l sarul, hai! Bun, gata, plecăm? Plecăm în mașini. De ce? Ca să jucăm, nu? Sau plecăm acasă? A, nu, mașini, mai facem o... Hai, acolo.